După intersecția aceasta, ne oprim pe partea dreaptă, deoarece în următoarea intersecție vreau să ne întoarcem. De aceea vreau să oprim pe dreapta ca să îți explic la ce să te aștepți. Decât să te corectezi în intersecție, mai bine îți explic înainte. În primul rând, am să explic cum ar fi cel mai corect să efectuăm încadrările pe benzi prin intersecție. Apoi voi explica cum trebuie să semnalizăm și de ce, iar la final modul de reglementare a priorității de trecere, și anume unde trebuie să ne asigurăm pentru a acorda prioritate de trecere. O să încep cu încadrările. După cum putem vedea, drumul pe care ne aflăm se intersectează în prima fază cu drumul care vine din stânga. Când ne apropiem de această zonă de intersectare, va trebui să fim încadrați pe banda a doua, deoarece banda întâi ne obligă să virăm dreapta pe prima bandă, deoarece benzile se ocupă de la dreapta la stânga. Iar dacă ne-am încadrat pe această bandă, suntem obligați să continuăm spre dreapta și nu ne mai putem continua deplasarea în direcția dorită. De aceea, la intrare în intersecție, trebuie să fim încadrați pe banda a doua, cea din stânga. Și de pe această bandă, în prima zonă de intersectare, suntem nevoiți să virăm tot dreapta, deoarece benzile pe care ne încadrăm au același sens de circulație, spre dreapta. Aici putem să ne încadrăm pe banda a doua sau banda a treia. După ce ne-am încadrat, imediat urmează o altă zonă în care ne intersectăm cu alte două benzi care vin din stânga. Dacă ne-am încadrat pe banda 2, vom continua deplasarea pe penultima bandă, iar dacă ne-am încadrat pe banda 3, ne vom continua deplasarea pe ultima bandă. Dacă ne-am încadrat pe ultima bandă, ne menținem banda și ne deplasăm spre înainte pe direcția benzii. În schimb, dacă ne-am încadrat pe penultima bandă, imediat va trebui să efectuăm o schimbare de benzi, deoarece în următoarea zonă de intersectare trebuie să fim încadrați pe banda din stânga, deoarece e singura pe care e permisă schimbarea direcției de mers spre stânga. Iar schimbarea benzii trebuie efectuată până înaintea zonei de preselecție, până la linia continuă. În următoarea zonă de intersectare, drumul se continuă spre înainte, dar noi va trebui să virăm stânga și să ne încadrăm pe banda din mijloc, banda a doua. De aici continuăm deplasarea pe aceeași bandă până ajungem în zona în care drumul se bifurcă de înainte sau spre stânga. Aici va trebui să virăm stânga pe banda care se formează și pe care se poate părăsi intersecția exact în direcția din care am venit noi. În continuare am să explic unde trebuie să semnalizăm, de ce trebuie să semnalizăm și cum trebuie să semnalizăm. Pentru aceasta trebuie să ținem cont strict de marcajele de pe carosabil. La intrare va trebui să semnalizăm dreapta, deoarece nu ne continuăm deplasarea pe același drum, deoarece drumul nostru se termină, iar noi ne vom continua deplasarea pe drumul care vine din stânga. Iar când pătrunde pe acel drum, vom vira dreapta, vom schimba direcția de deplasare spre dreapta. Imediat după ce ne-am încadrat, după cum am mai spus, ne intersectăm cu drumul care vine din stânga. Iar aici nu mai trebuie să semnalizăm nimic, pentru că ne deplasăm spre înainte. În următoarea zonă de intersectare, dacă suntem încadrați pe ultima bandă, nu trebuie să mai semnalizăm nimic, deoarece ne menținem banda. În schimb, dacă suntem încadrați pe penultima bandă, va trebui să semnalizăm stânga, pentru că va trebui să ne încadrăm pe ultima bandă. Pentru că în următoarea zonă de intersectare va trebui să virăm stânga. După ce ne-am încadrat în zona de preselecție pe ultima bandă, trebuie să semnalizăm din nou stânga, pentru că urmează să virăm stânga și ne vom încadra pe banda din mijloc, după care continuăm pe înainte pe direcția benzii, care e în curbă la stânga. Aici nu mai trebuie să semnalizăm, deoarece ne continuăm deplasarea pe aceeași bandă. Doar că traseul drumului prin intersecție e în curbă spre stânga, nu e rectiliniu. Noi, deplasându-ne pe aceeași bandă, ne deplasăm pe lungimea drumului, deoarece banda e o subdiviziune longitudinală a drumului. Înseamnă că atât timp când ne deplasăm pe aceeași bandă, ne deplasăm spre înainte. Nu efectuăm o schimbare de direcție. Dacă cumva nu ne-am încadrat pe banda din mijloc și ne-am încadrat pe ultima bandă, nu e o greșeală, deoarece putem schimba ulterior banda. Bineînțeles, în zona în care banda e delimitată prin marcaje discontinue și numai după ce am semnalizat dreapta și ne-am asigurat. De aceea, cea mai bună încadrare e pe banda din mijloc, deoarece, ulterior, nu mai trebuie să efectuăm o altă manevră de schimbare a benzii. Scopul e ca în zona în care drumul se bifurchează spre înainte sau spre stânga să fim deja încadrați pe penultima bandă, pentru a putea schimba direcția de deplasare spre stânga, pe drumul care are traseul spre strada de pe care am venit noi. Bineînțeles, la această bifurcare va trebui să semnalizăm stânga, deoarece nu continuăm spre înainte pe aceeași bandă. După aceea, nu mai trebuie să semnalizăm nimic, împărăsim intersecția, deoarece ne continuăm deplasarea pe același drum. La intrarea în intersecție trebuie în primul rând să ne asigurăm la trecerea pentru pietoni, după care ne intersectăm cu vehiculele care vin din stânga. Aici, atât noi cât și vehiculele care vin din stânga întâlnim în același indicator, cedează trecerea, dar nu se va aplica prioritatea de dreapta, deoarece pătrundem într-o intersecție cu sens giratoriu, înseamnă că pătrundem într-o zonă în care există un singur sens de circulație. Se consideră că vehiculele care vin din stânga au pătruns deja în sensul giratoriu din momentul în care au trecut de indicator. Iar în locul în care traiectoriile noastre se intersectează, se presupune că vehiculele care ne intersectează din stânga sunt deja angajate în sensul giratoriu. Intrarea din stânga o precede pe cea pe care ne aflăm noi. Înseamnă că trebuie să ne asigurăm și să acordăm prioritate de trecere vehiculelor care pătrund din intersecție din stânga. După ce ne-am încadrat pe banda 2 sau 3, suntem din nou nevoiți să ne asigurăm la vehiculele care vin din stânga, deoarece trebuie să le cedăm trecerea conform semnificației marcajului. După care ne continuăm deplasarea în sensul giratoriu. În sensul giratoriu ne intersectăm cu o trecere pentru pietoni, unde bineînțeles trebuie să acordăm prioritate de trecere pietonilor, iar după ce am virat stânga, ne intersectăm cu
o altă trecere pentru pietoni, unde trebuie din nou să ne asigurăm să acordăm prioritate pietonilor. Iar ultimul loc în care ne pierdem prioritatea de trecere se află chiar la ieșirea din intersecție, unde ne intersectăm din nou cu încă o trecere pentru pietoni. Bun, după cum spuneam, ne întoarcem în următoarea intersecție. O să încep să semnalizez dreapta, că la intrare vom vira dreapta și te asigur la trecerea pentru pietoni. Așa, nu e nimeni, după aceea la vehicule care vin din stânga. Dacă e totul liber, poți să înaintezi până pe banda 3. Dacă banda 3 nu e liberă și e liberă doar prima și a doua, te poți încadra pe banda a doua. Atenție, când va fi liber în stânga, să accelerezi, ca să treci cât mai repede de zona în care nu ai prioritate. Bun, haide, bagă-te pe banda 2 dacă banda 3 nu e liberă. Aici avem cedează, ne asigurăm din nou la cei care vin din stânga. Semnalizează că vrei să schimbi banda, că trebuie să ne cadrăm pe banda din stânga. Bineînțeles, te asiguri. Până la linia continuă trebuie să te încadrezi pe banda din stânga. Semnalizezi din nou stânga aici, dar înainte ne asigurăm la trecerea pentru pietoni. Aici înaintezi până în banda din mijloc, iar acolo virezi stânga și te încadrezi pe banda din mijloc. Aici trebuie să te asiguri din nou la trecerea pentru pietoni. Nu sunt pietoni. Așa, pui din nou semnalizarea spre stânga, că urmează să virăm stânga. Atenție, te încadrezi pe banda cea mai îndepărtată. Aceasta este singura bandă care ieșe spre Mărășești, strada după care am intrat noi. Iar aici mai trebuie să ne asigurăm doar la trecerea pentru pietoni. În prima intersecție virăm dreapta. Exact, trebuie să ne încadrăm pe banda din dreapta. Atenție, după ce te asigura la trecere, te încadrezi pentru înainte. Atenție mare la marcaje. Să vezi pe ce bandă trebuie să te încadrezi. Foarte bine, te încadrezi pe banda a doua. După ce ne asigurăm la trecerea pentru pietoni, traversăm drumul și intrăm în parcarea de pe cealaltă parte. Manevra e permisă pentru că de partea noastră avem marcajul cu linie discontinuă. Dar pentru că noi am întâlnit indicatorul de cedează trecerea, trebuie să ne asigurăm în stânga și dreapta la drumul prioritar. Când e liber, te grăbești și accelerezi ca să ieși cât mai repede din zona aceasta în care nu ai prioritate. Uite, de aici se vede mai clar linia discontinuă. După aceea, circulul încep prin parcare. Circulă cu atenție aici, lângă pietoni. Aici, ieșind din parcare, după cum se vede între sensuri, e linie continuă, înseamnă că doar spre dreapta putem ieși. Așa, semnalizăm dreapta. Înainte de a ieși din parcare, trebuie să ne asigurăm la cei care circulă pe drum. După trecerea pentru pieton, virăm stânga pe primul drum. Conform indicatorului, în acest moment suntem încadrați pe un drum cu sens unic, dar atenție că drumul pe care virăm, stânga, nu e cu sens unic. Nu mai e semnalizat cu indicatorul de sens unic. De aceea trebuie să ne încadrăm pe jumătatea din dreapta. Iar în următoarea intersecție putem continua deplasarea doar spre stânga. Nu uita să semnalizezi stânga. Bun, ne-am oprit cu ocazia asta și la stop, la linia de oprire, după care înaintăm încet în intersecție, dar doar în dreapta trebuie să ne asigurăm. Iar acum vom intra în sensul giratoriu și îl vom părăsi pe prima ieșire. Pentru asta trebuie să ne încadrăm clar pe prima bandă. La intrare ne intersectăm cu o trecere pentru pietoni, unde trebuie să ne asigurăm. Iar la vehicule nu trebuie să ne asigurăm, deoarece nu ne intersectăm traiectoriile. Pentru că banda 1 și 2 sunt despărțite de un marcaj continuu, care nu permite trecerea. Aici mai trebuie să ne asigurăm doar la trecerea pentru pietoni. După cum ai văzut, chiar dacă am pătrus într-un sens giratoriu, nu a trebuit să acordăm prioritate niciunui vehicul, pentru că nu ne intersectăm traiectoriile.